frecvență cu tine. Ediție specială cu Alicia Cupescu și Cătălin Striblea la Europa FM. Bună seara, bine v-am regăsit! Un sfert de oră până la ora 21, până se închid secțiile de votare. Alegeri parlamentare cu cea mai scăzută participare din totdeauna la un scrutin pentru Parlament, iată, aproape 32%. Cu ce rezultate ne vom face o idee la ora 21 fix, când anunțăm datele exit poll, să vedem dacă avem o ierarhie clară la final de zi și care va fi aceasta, și vom vorbi pe îndelete despre efecte și așteptările pe care le putem avea, despre ce urmează, despre direcții posibile sau probabile. Cristian Tudor Popescu va fi în direct, Cătălin Tolontan, Vlad Petreanu imediat, iar la fix cu datele exit poll, directorul executiv Avangard ne va explica ce greutate au aceste estimări și cât de mult pot varia ele într-o direcție sau alta. Cătălin? Sigur că în condițiile unei prezențe scăzute, ceea ce s-ar putea să vedem în minutele următoare sau ar putea exista schimbări în privința acestor sondaje, dar va merita să ne uităm asupra viitoarelor alianțe cu siguranță, aici intuim câteva lucruri, dar și asupra ceea ce lumea vorbește din ce în ce mai mult în ultimele ore, o prezență surpriză, dar, mă rog, despre asta după exit poll. Sorin Ioniță, expert forum în direct chiar acum la Europa FM, bună seara! Bună seara! Haideți să începem de aici, de la prezență, domnule Ioniță, nesurprinzătoare, dar parcă totuși mult mai scăzută decât ai fi așteptat. Da, evident, pandemia, condițiile excepționale de anul ăsta, dar asta nu explică tot, pentru că pandemia a fost și la locale, e drept că era ziua mai lungă, cu altă inimă ieșeai seara, dar pandemia a fost și în țările vest-europene, unde totuși diaspora a votat, mi se pare că de 3 ori mai mult decât în 2016 la aceleași parlamentare. Deci pandemia asta, vedeți, că a lovit asimetric. Cred că dacă rămânem doar la explicația asta, nu e în regulă. Trebuie mers mai în profunzime și fără multă isterie trebuie văzut de ce s-a votat atât de puțin. Cred că au fost niște alegeri destul de abstracte. Fără o anti-cineva, pentru că se pare că s-a cam disipat efectul Dragnea, care mobiliza foarte lumea împotriva PSD, și după, nu știu, 10 ani și mai bine, sau poate chiar 20 de ani, în care noi am avut numai alegeri în care românii se mobilizau pe emoție, tipul ăsta de alegeri disperate, existențiale, veniți acum ori niciodată ca să facem sau să oprim sau așa, se pare că alegerile astea pe proiecte, pe programe, nu pot să spui că nu au fost programe propuse, puncte, planul de redresare și așa mai departe. Cerem așa noi. Noi le cerem la modul teoretic, dar când ni se propun, nu prea ne entuziasmează. Și atunci ăsta este nivel. Trebuie să acceptăm această realitate. Ba chiar că arată mai bine programele față de anii trecuți. Sunt idei și eu cred că arată mai bine. Discuții solide, doar că nu l-am avut, cam toți actorii mari au tras pro-european, deci a fost, dacă vreți, așa un fel de mișcare centripetă, toți s-au adunat la centru, n-au mai fost atâtea înjurături ca altădată, n-au fost foarte multe fake news, bine, și media destul de închisă, nu s-au putut face evenimente publice care mai mobilizau pe unul, pe altul, mai scoteai câte o declarație de la câte un politician, tot a fost pe Zoom, tot a fost la distanță, deci mediul ăsta așa abstract, un pic scandinav, pare că nu ni se potrivește. Deci înainte să ne apucăm, că îi vom critica și pe politicieni și pe partide când vom vedea rezultatele. Dar trebuie să ne asumăm chestia asta, că atâta putem. Un român din 3 cuplează la genul ăsta de alegeri, unde se duce și alege, eu nu vreau planul A, vreau planul B. Nu e genul nostru, se pare. Din ceea ce spuneți, pe de altă parte, înțelegem că am progresat un pic, pentru că de această dată nu am mai mers pe vot negativ.
Măcar am ales. Pentru că nu a fost. A lipsit bau-bau, nu cred. Am putea avea în viitor vot negativ dacă iar se creează genul ăla de efect. Dar e o formă de progres, Sorin Ioniță? E o formă de progres circumstanțial, cred că mai mult la noroc, la plezneală. De exemplu, PSD-ul a reușit să se disciplineze de data asta. Nu ne-a mai oferit ultima săptămână de campanie în care să indigneze lumea cu cine știe ce bazaconii, cum făceau ei cu regularitate, și atunci nu s-a mai pornit valul împotriva lor. S-au adunat așa, vedeți, s-au aliniat niște planete de data asta. Nu știu dacă a fost planul cuiva sau dacă putem vedea un trend. Ce așteptări aveți de la... Adică dacă de aici în viitor va fi la fel. N-avem nicio garanție. S-a întâmplat acum. Ce așteptări aveți de la viitorul Parlament? Oricum ar fi el structurat, căci va deveni clar asta din această seară, dar cel mai clar de mâine, când vom avea rezultate oficiale. Părerea mea este legată de ce spuneam adineori, s-a putea să fiu impopular, este că românii au dat un fel de cec în alb, cel puțin partidelor centriste, să văd. Eu nu știu cum va fi acolo în jurul pragului, cum se vor face alianțele, dar cel puțin primele trei, un fel de cec în alb, n-au fost foarte interesați de ce anume propuneau ei și a zis, mă, băieți, luați voi 4 ani de aici înainte, vedeți voi cum rezolvați chestiile astea, negociați, alianțe, temă cu temă, când o fi cazul, ce mai discutați, eu așa interpretez acest vot. Nu e votul ăla de tip contractul cu România pe 5 puncte și noi am promis să-l spânzurăm pe X. Știți, eu iau foarte mult ca, mă rog, în engleză se cheamă modelul trustee, deci modelul de cec în alb. Li s-au dat partidelor mari. Și atunci asta se va întâmpla în Parlament. Ei vor negocia, vom avea alianțe, poate conjuncturale, alianțe pe teme mari, când se va pune problema de reforma administrației publice, de reforma sistemului medical, se vor face și se vor desface alianțe de moment. Care ar trebui să fie prioritățile acestui Parlament în viziunea dumneavoastră? În viziunea mea aș fi candidat în alegeri ca să vin cu o viziune foarte completă și nu m-ar fi ascultat nimeni. Cred că avem restanțe mari în sectoarele sociale, mai puțin în educație cu construitul de școli, mai curând cu restructuratul curiculei, în sectorul sănătate, evident că trebuie restructurat, dar nu simplu prin clădirea unor noi spitale. Și în partea de reforma administrației publice, care este un subiect foarte greu de explicat, și moartea pasiunii, așa, pe presă, dar el este foarte important pentru că el depinde eficiența în toate sectoarele. Și dacă mașinăria administrativă de funcționari și de decizie publică nu merge, și ea nu merge acum, nu merge cum trebuie, ne vom potigni și noi vom crede că nu avem cu cine construi nu știu câte autostrăzi. Nu, avem cu cine. Decizia e blocată, se potignește în niște puncte. Și apropo, da, avem cel mai mare buget pe 5/7 ani din istoria României de la crearea ei în secolul 19 și până astăzi. Deci bugetele astea, 80 de miliarde, 50 plus 30 ai Uniunii Europene, în care 50 plus 7 ani, dar restul mai repede trebuie cheltuiți. Ăștia 30 de care tot vorbim, trebuie acum antamați urgent și nu pe proiecte de tip pui congelați scoase de prin sectoarele ministerelor, ci pe proiecte de care vrea Europa, cu efecte economice imediate. Și noi de-astea nu prea știm. Smart și green. Nu prea știm chestii de-astea. Sorin Ioniț, președintele Expert Forum, mulțumim tare mult pentru discuția pe care am purtat-o în seara asta. Astea sunt perspectivele, astea sunt așezările. 7 minute până la anunțarea exit polurilor, așa cum ne obligă legea. Sigur că circulă foarte multe date pe internet. Sigur că o să vedeți ceea ce, în mod obișnuit, se numesc și niște surprize. Dar să nu ne grăbim. Eu aș merge așa foarte încet până la numărarea voturilor de mâine, indiferent de surprizele pe care le vedem. Hai să vorbim cu Vlad. Vlad Petreanu, jurnalist Europa FM, în direct acum. Bună seara, Vlad! Bună seara, Alice, Cătălin. Ce zici de... Despre ce zici? Despre prezență, de exemplu. Te așteptai la mai mult? Sincer, nu mă așteptam la mai mult. Cred că asta este situația acum. În primul rând, a fost o campanie blagă. Adică trebuie să recunoaștem. L-am auzit mai devreme pe Sorin Ioniță vorbind despre o campanie pe programe și tu întrebând, am evoluat? Nu știu dacă am evoluat.
Probabil că nu suntem pregătiți încă să purtăm o discuție pe programe, pe planuri de guvernare. Și ăsta este rezultatul, campanie bleagă. Singurul lucru care a mai animat un pic discuția a fost documentarul Recorder cu Ovidiu Ianculescu. Da, cât poate să facă și un documentar nu poate oferi mai mult decât are. După aceea, doi, sigur, a fost problema pandemiei aici, probabil că a fost și un soi de protest al multor alegători. Au spus, dom'le, deci pe de-o parte nu ne dați voie să mergem colo, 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 după aia ne chemați la vot. Și alții poate s-au temut. Adică de data asta numărul alegătorilor în rural este semnificativ mai mic decât cei din urban. Poate că acolo oamenii s-au temut, poate că sunt mai prudenți. Ei știu că acolo dacă se îmbolnăvesc e nenorocire. Nu că nu au spital în județ, nu au medic de familie în două, trei județe, adică e nenorocire. Și, în fine, mai sunt și cauze obiective care țin de organizare. Adică au dispărut multe voturi care s-au dat, de exemplu, la europarlamentare pe liste suplimentare. La europarlamentare în mai 2019 au fost 1,2 milioane de voturi exprimate pe liste suplimentare, mai ales alegători din mediul urban, care s-au mutat dintr-un oraș într-altul, dar nu și-au mai făcut buletin în orașul respectiv și atunci, da, au votat acolo, că au putut să facă asta. Acum a fost mai greu să votezi pe liste suplimentare. S-a votat, trebuia să votezi în circumscripție, în județul respectiv. Mult mai greu. Și, în fine, dacă îmi dați voie, că mai avem, cred, câteva minute, până apar primele estimări. 4. Mai e vorba și de oferta propriu-zisă a partidelor, că fiecare, într-un fel, fiecare dintre cele trei mari partide trece printr-o criză. PNL este erodat de o guvernare minoritară în care s-au pus o grămadă de piedici și s-a trezit cu o administrație deprofesionalizată ca să gestioneze cea mai gravă criză de după război încoace, sau mă rog, de după prăbușirea comunismului, dacă vreți să o luăm așa. Pe de altă parte, ei au jucat politic când s-au făcut atâtea transferuri de la PSD încercând să-și asigure voturi în teritoriu, că se știe că primarii și liderii locali, organizațiile locale, asta este modul vechi de a face politică, dar asta a dezamăgit mulți oameni. PSD este în continuare în criză după ce a căzut Dragnea, după ce Dragnea a ajuns la pușcărie. Adică acolo încă nu s-au lămurit apele. Ei încă nu știu ce vor să spună despre ei înșiși. Și în fine, pentru USR Plus, lor le-a dispărut diavolul. USR Plus sunt partide, mă rog, un partid acum, născute din revoltă. Dar revolta asta, acum, revolta a avut nevoie că, na, nu doar la români. În general, în orice societate, ai nevoie de un diavol împotriva căruia să te îndrepti. Dragnea a fost diavolul perfect din punctul ăsta de vedere. Acum lor le-a dispărut diavolul și... Dar putea să apară altul, auto... Apare unul nou, imediat. Dacă mai ai răbdare două minute... Te referi la cine? La AUR? Deocamdată nu ne referim la nimeni, că ce fără trei minute. Da, mă scuzați, partidul acela... Ăla, acolo merită o discuție, merită purtat o discuție întreagă, poate o purtăm după ce apar exit poll-urile. Nu știu dacă o să treagă pracul. Ăla este... Eu nu credeam că mai e posibil un efect Cambridge Analytica la 4 ani după Brexit, nu? Că atâta e. Ăla e un partid care practic n-a existat în media și pare să-și fi targetat mesajul perfect. Și doi, nu am vreo emoție legată de partidul respectiv. Din 90 tot avem PRM, BDT, PP, cum era la lui Dan Iaconescu. Da, mai zis cineva în seara asta. No, în România nu prind astea. Dar o clipă. Cătălin Tolontan, jurnalist Libertatea, ni s-a alăturat. Bună seara, Cătălin. Mai puțin de două minute până la fix când vom avea datele exit poll. Despre prezență și atmosfera de astăzi, Cătălin. Păi am pierdut cam 1,4 milioane de voturi din 2016 și până acum. În prezență. Da. Asta putem spune, da, în momentul ăsta e clar. Am pierdut 1,4 milioane de voturi, ceea ce este foarte mult, pentru că indiferent cine va intra în Parlament, nu putem spune mai mult acum, pentru că nu știm, de fapt, cine e mai mult acum, exit poll-urile vor avea o marjă de eroare destul de mare, intri în Parlament cu până în 300.000 de voturi. Și un partid intră în Parlamentul României în acest moment cu până în 300.000 de voturi, ceea ce este extrem, extrem de puțin.
Dacă ne uităm la compoziția din momentul acesta și vă las apoi să anunțați rezultatele, că e important să spunem de unde plecăm, da? Plecăm dintr-un parlament unde lucrurile arată așa. PSD 43,6%, PNL 25,6%, USR 8,3%. Repet, PSD 43, PNL 25, rotunjesc. Parlamentul actual. 8%. Da, parlamentul actual. Exact, exact. Atunci când oamenii au cifrele noi să ale estimărilor, încă o dată, de după închiderea urnelor, să facă această comparație. Deci 43, 25, 8. De aici pornim. Și mai sunt exact 20 de secunde până să aflăm unde am ajuns potrivit estimărilor, iar apoi, fără îndoială, lămuriri din partea directorului executiv Avangard cu privire la cât de relevante sunt aceste estimări. Estimări curs Avangard într-un sondaj comandat de Antena 3, să spunem acest lucru, și este singurul sondaj care există pe piața politică din România. Da, dar într-o țară civilizată nu contează cine comandă sondajele. Sigur, nu, dar n-am vrut să aibă nicio implicație. Nu, n-am vrut decât să complete ceea ce ai spus tu, n-am spus că e insinuat. Cătălin, cifrele poți să le dai, deci? PSD 30%, PNL 29%, USR 15% și cred că acolo UDMR e un 5% și iată Partidul AUR de care vorbeam, peste prag în momentul acesta 5,2, chiar peste Pro-România sau PMP. Încă o dată, repet ceea ce se vede acum pe televizoare, în acest sondaj curs Avangard, PSD 30,5%, 30,6%, 29,1% pentru PNL, USR plus 16,4%, UDMR 5,7%, și aici lucrurile încep să se încurce, pentru că văd că televiziunile publică lucruri care arată diferit, dar e trecut cu alții la Digi24, unde ar fi locul AUR de la Antena 3. Da. Dar Vladimir Ionaș este în direct la Europa FM, directorul executiv Avangard, și putem afla chiar de la el. Bună seara, domnule Ionaș! Bună seara! Care sunt cifrele pe care le dați la această oră pentru ora 19.30, să precizăm? Pentru ora 19.30 e foarte important de precizat faptul că datele oferite de noi public sunt valabile doar pentru secțiile de pe teritoriul României. Nu am avut operatori și nu sunt incluse secțiile din diaspora. Chiar dacă numărul de voturi din diaspora nu este unul extraordinar de mult, al de mare, la prezența pe care am avut-o și în țară, pot exista anumite modificări de procente. Conform datelor care ne-au reieșit nouă, Partidul Social Democrat este pe prima poziție cu 30,5% din opțiunile de vot, Partidul Național Liberal 29%, Alianța USR plus 16,1%, UDMR 5,7%, AUR 5,2%, e surpriza acestor alegeri, PMP și Pro-România, fiecare dintre ele câte 5%, iar restul partidelor sunt sub prag. Am mai trecut noi în datele oferite public Partidul Ecologist cu 1,2 și PP-USL cu 1,1. Cât de mult pot diferi cifrele din această seară de ceea ce vom primi, începe să primim mâine ca rezultate oficiale, domnule Ionaș? Din punctul nostru de vedere, datele au consistență, pentru că am avut un eșantion construit pe 400 de secții, pe 200 de secții, îmi cer scuze, am realizat aproape 20.000 de chestionare astăzi la ieșirea de la secții. Am avut o rată de refuzuri destul de mare, dar am reușit să ținem cont și de aceste refuzuri și să facem o estimare cât mai corectă. Din punctul nostru de vedere, ierarhiile, cel puțin în cazul primelor trei clasate, nu ar trebui să sufere mari modificări, nu ar trebui să sufere modificări. Dacă vorbim de partidele care sunt la prag, la pragul de a intra în Parlament, acolo putem avea anumite surprize. Se poate întâmpla ca un partid să fie la sub 5%, iar altele peste 5%. Nu cred că e cazul UDMR, dar în ceea ce privește Partidul Mișcarea Populară și Pro-România,
trebuie să așteptăm numărătoarea oficială să vedem dacă există vreo surpriză. Evident că, din câte știm și din experiența scrutinelor anterioare, Partidul Mișcarea Populară primește un plus de voturi și din diaspora. Din estimările noastre este și cazul AUR de această dată, care va primi un anumit număr de voturi din diaspora. În cazul Pro-România nu putem să spunem foarte clar care este situația. Dar pe de altă parte, PSD are 30,5, PNL 29,1, ceea ce înseamnă că o diferență de un punct și jumătate ar putea schimba exact ordinea. În diaspora, iertați-mă doar o secundă, în diaspora se dispută cam 4% în momentul acesta. Deci 4% exact. Din voturi sunt 4,2%. În diaspora. Da. Bun. Se poate schimba ordinea de la vârful clasamentului? Din punctul nostru de vedere, cum am pe estimările noastre, nu se vor schimba, dar evident că nu știm ce s-a întâmplat și cum se va distribui votul din diaspora. Dacă ne-am uitat la modul și la cum s-au împărțit voturile din diaspora la alegerile anterioare, voturile pe care le-ar obține Partidul Național Liberal nu ar fi suficiente pentru a trece pe locul 1, dar evident sunt doar estimări bazate pe cum a avut loc distribuirea voturilor din diaspora la alegerile anterioare. De această dată nu avem nicio informație despre modul în care s-a votat și rezultatele pe care noi le-am publicat sunt valabile doar pentru secțiile de pe teritoriul României. Dar în ceea ce privește faptul că aceste estimări sunt valabile pentru ora 19 și 30 de minute, vă așteptați ca ierarhia să se schimbe la vârf? Acum au început operatorii la 9 fix să culeagă chestionarele și ceea ce s-a mai aplicat în ultima oră și jumătate. Dacă ne uităm pe site-ul AEP la numărul celor care au votat în ultima oră și jumătate, nu cred că pot exista surprize majore, deci nu cred că ierarhia se va schimba, dar vom reveni undeva în jurul orei 22-22:30 cu rezultatele finale valabile pentru ora 21. Cătălin? Da, aici eu am un semn de întrebare, nu, Doamne ferește să am un semn de întrebare asupra muncii dumneavoastră. Niciun sondaj dinainte de vot nu a arătat o victorie a PSD-ului. E posibilă o astfel de răsturnare? Adică încă mă gândesc că se joacă la acolo la câteva mii de voturi? Au fost scenarii de lucru pe care cred că majoritatea institutelor le-au luat în calcul. A depins foarte mult de prezent. Noi, de exemplu, în sondajele interne pe care le-am făcut, am lucrat pe 3%, prezență în jurul a 32%, o prezență între 35% și 40% și o prezență de peste 40%. Cu cât prezența e mai mică, întotdeauna, inclusiv în sondaje, apărea șansa ca Partidul Social Democrat să fie pe primul loc. Conta foarte mult distribuția celor pe grupe de vârstă a celor care participă la vot. Deci toată cheia va sta, de fapt, în parte. Cred că s-a întrerupt, da, legătura telefonică. Da. Vladimir Ionaș, director executiv Avangard, unul dintre cele două mulțumim. Institute care împreună au realizat acest exit poll, singurul exit poll. Reiau cifrele, PSD 30,5%, PNL 29,1%, USR Plus 16,1%, UDMR 5,7%. Alianța pentru Uniunea Românilor 5,2%, PMP și Pro-România 5% potrivit acestui exit poll. 5%, vă reamintesc, este chiar pragul de acces în Parlament. Aici se impun câteva lucruri de văzut. Dacă te iei după aceste sondaje, pare că dreapta a pierdut alegerile în România, nu? Adică, Vlad și Cătălin, în mod cert, sunt dornici să comenteze aceste cifre, căci le-am tăiat elanul la fix cu intervenția domnului Ionaș. Vlad Petreanu. Prezența redusă o să distorsioneze puternic rezultatele și trebuie să așteptăm rezultatele finale, pentru că sunt trei partide care se învârt în jurul a 5%, care este pragul din Parlament. Ca să înțeleagă ascultătorii noștri, când un partid nu intră sau un candidat nu intră în Parlament, voturile date pentru el de cetățeni, cât ori fi acolo, sub 5%, se redistribuie celorlalte partide care au depășit pragul. Deci în momentul ăsta
sunt trei partide acolo care plutesc pe lângă 5%, mai sunt, adică sondajul nu cuprinde ultima oră și jumătate de vot, mai vin și voturile din diaspora și dacă, adică trebuie să vă imaginați că două dintre astea, trei, nu intră. Brusc, sunt 10%, aproape, mă rog, 10% voturi numai de la astea. Două care trebuie redistribuite, plus ce ori mai avea și alții, PPUSL și ce o mai fi pe acolo, PER și alți faliți. Adică asta e problema la prezență mică. Prezența mică înseamnă că partide care au un nucleu dur, puțin votanți, dar foarte hotărâți, pot depăși pragul parlamentar, pot să intre în Parlament și după aceea să influențeze guvernarea unei țări într-un mod, cum să spun, adică influența lor crește nemeritat pentru cât de mulți votanți au ei, de fapt. Asta este problema cu prezența mică. Comparând cifrele, comentariile cred că mai pot întârzia un pic. PSD a pierdut față de actualul Parlament, da, pe care l-am rostit mai înainte. A pierdut 13%, PNL a câștigat 4%, foarte puțin, e adevărat. Da, în momentul ăsta discutăm aici, comparăm o realitate. Imediat, Vlad. PNL a câștigat 4% și USR Plus s-a câștigat 8%, aproape că și-a dublat procentele. Adevărat că toate aceste procente reprezintă, sunt mai puțin față de, adică când spunem că PSD a pierdut 13, nu a pierdut atât de multe voturi, pentru că prezența de acum este net mai mică. Dar de ce să comparăm cu parlamentarele din 2016 și să nu fim tentați să comparăm cu euro din anul trecut? Nu, Alice. Deci înlocuim, ținta acestor alegeri democratică a fost înlocuirea unui parlament cu un alt parlament. De asta au votat oamenii, da? Și când am rostit aceste cifre, am văzut cum variază opțiunea românilor pentru nou parlament versus parlamentul pe care l-avem acum în funcțiune. Și aș mai spune ceva, încălcând ceea ce am spus mai devreme, și anume că mai pot aștepta comentariile, mie mi se pare că suntem în fața unei înfrângeri a predicatului pe care Klaus Iohannis l-a rostit în ultimele luni, că aceste alegeri sunt necesare, sunt vitale, sunt urgente. Prin prezența mică și prin ceea ce pare a fi rezultatul, românii i-au spus că nu le consideră nici necesare și nici vitale și nici urgente de vreme ce nu s-au prezentat. Pe de altă parte, dacă îmi permiți, Cătălin Tolontan, în 2016 prezența era apropiată de cea, adică era oricum scăzută, 39%, în 2008 era iarăși scăzută, 39%, adică un 32% acum nu arată neapărat că oamenii nu au considerat că alegerile astea sunt importante. Ba da, nu, îmi cer scuze, atunci când nici măcar o treime din oamenii cu drept de vot nu se prezintă la vot, ei consideră, doi din trei, consideră că nu sunt atât de importante. Da, dar să pot înșela. Nu, diferența adică... e foarte mare, Alice. Repet, am pierdut 1,2 milioane de votanți. Am pierdut chiar mai multe milioane de votanți dacă te uiți la valul de alegători din mai 2019, când poate că oamenilor le-ar fi plăcut să aleagă pentru Parlament, nu pentru Parlamentul European, cu entuziasmul de atunci. Păi, nu știu, președintele s-a referit la situația de acum, nu la situația de atunci. Nu ne-a chemat să votăm în trecut cu mașina timpului, el ne-a chemat să votăm acum. Da. Și răspunsul prezenței, cel puțin, vom vedea efectiv rezultatele pe preferințe politice, dar răspunsul prezenței, 2 din 3 oameni, mai mult de 2 din 3 oameni, au spus nu mergem la vot. Bun, Vlad Petreanu, te rog și îți mulțumesc pentru răbdare. Da, Cătălin, PSD nu scade de la 43% la 30%, 43% este procentajul după redistribuiri în urma alegerilor din 2016. Deci va trebui să vedem la cât vor urca aceste partide, fiecare dintre ele, după redistribuiri. Și dacă mai multe partide nu intră în Parlament, astea din jur de 5%, adică dacă o să fie vreo 15% de redistribuit, ceea ce eu cred că este posibil, atunci vom vedea niște creșteri spectaculoase acolo. Corect, absolut corect. Haideți să vedem cum se redistribuie. Dar eu nu sunt de acord cu ce spune Cătălin apropo de urgența votului, dacă e posibil. Adică poporul se mai și poate înșela. Votul ăsta era necesar. Adică dacă te uiți din punctul de vedere al președintelui Iohannis, dar și din punctul meu de vedere, dacă vrei. Nu înseamnă că păi dacă da, dar din punctul de vedere al meu și al tău și al președintelui Iohannis, care am fost la vot, da?
Punctul nostru nu precumpănește în fața punctului. Nu. Deci, scuză-mă, Cătălin, după alegeri, fraza corectă este poporul are dreptate. Poporul a vorbit. După fiecare alegeri, poporul vorbește. Alminte, nu mai facem alegeri, că știm la Cotroceni care-i treaba, nu? Păi nu, dar noi vorbim aici... Păi, sigur că știm care-i treaba, știm că avem niște urgențe, știm... Nu. Iată că nu știm care-i treaba. Pentru oameni n-au fost urgente alegerile. Dom'le, pentru niște oameni n-au fost, dar pentru alții au fost. Și cum să zic... Da, pentru o treime dintre alegători au fost, pentru două treimi n-au fost. De asta, chiar dacă sunt mulți, se pot înșela. Adică, sigur, dar se pot înșela, logica democrației le dă dreptul să vorbească o dată la 4 ani. Ei au vorbit astăzi. Fie logica democrației le dă dreptul să nu vorbească. Păi da, exact, dar nu vorbi când ești chemat să vorbești, este o opțiune. Care dintre ei? Da. Care dintre ei? Da, adevărul se stabilește prin vot. Adică faptul că poporul nu a considerat că aceste alegeri sunt urgente și vitale nu înseamnă că ele nu sunt. Înseamnă că nu li s-a explicat. Adică înseamnă că alegătorilor nu li s-a explicat cum trebuie că aceste alegeri sunt vitale și urgente. Păi, da, dar alegătorii nu votează pentru o utopie. Ei votează într-un cadru în care politicienii, guvernanții, în cazul ăsta Palatul Cotroceni, pot știu să le explice sau nu. O decizie poate să fie necesară și crucial să fie luată într-un anumit moment. Dar votul nu înseamnă că trebuie să recunoască acest lucru. Oamenii trebuie să înțeleagă că decizia respectivă e crucial de luat în momentul ăla. Pe de altă parte... O vină alegătorilor, dar pe de altă parte nu poți să spui că alegătorii au votat că dacă ei votează că nu... Adică dacă nu vin la vot, înseamnă că nu e crucial sau nu e urgent. Ba da, poate să fie pentru urgent. Ei, nu, pentru ei am spus. Nu. Sistemul de referință e reprezentat de ei. Pentru ei, am spus, pentru cele două treimi care nu s-au prezentat, nu este vital, nu este urgent acest vot. Nu discut în absolut dacă votul este sau nu, ci pentru fiecare dintre cei care au participat sau nu au participat la vot. De pildă, să vedem, nu știu dacă vor face 5% cei de la AUR, da? Cu Viorel Cataramă și cu antivacciniștii și cu ok. Unii dintre acei oameni, pentru unii dintre acei oameni, știința nu dă soluție la viața lor. Deocamdată acela e un partid în căutarea lui Copernicus. Da? Cataramă crede că politic vorbind pământul, soarele se învârte în jurul pământului. N-au descoperit formula cealaltă deocamdată. Nu e vaccinul, COVID-ul nu există, dar e, așa sunt. Adică oamenii există, oamenii aceia se exprimă în societate și iată că au venit și la vot și s-au exprimat. Bun, e o reîncarnare, după părerea mea, PRM-ului, partidului Dan Diaconescu, dar asta e dreptul lor să fie acolo. Sigur, dar au existat dintotdeauna, nu? Adică nu ne mirăm, nu știu, suntem ba, șocați. Ne mirăm, eu dar sunt. Întotdeauna există astfel de oameni într-o societate. Eu am crezut că noi am depășit pragul acesta și aici sunt mai multe. Dar nu depășești niciodată asta. Ba da, de ce să nu depășești? Eu am crezut că sunt niște alegeri placide, normale, într-o țară banală europeană. Și când colo... Păi da, astea au fost... Da, a ieșit o latură neeuropeană. Sincer, auzi, nici măcar unul dintre noi n-a văzut decât de acum 10 zile când au început discuțiile că se întâmplă ceva în bulă, știi? Sub bula noastră se întâmplă. Sunt două lucruri aici, stai puțin, sunt două lucruri aici. Îți aduc aminte că în urmă cu 2 ani a fost în România un referendum eșuat anti-european, nu? Da. Al Coaliției pentru Familie. Participare, toată lumea a zis, mamă, ce a ieșuat acest referendum. Au fost 20% votanți acolo. Acolo este un bazin. Sigur că e un bazin, dar la prea frumos preluat domnii de la PNL. Și mai sunt și alte partide care... O parte, nu tot. Unul dintre președinții, sunt doi copreședinți la Alianța pentru Unirea Românilor. Unul dintre ei este fost membru al Coaliției pentru Familie, care a militat pentru de acolo. Dar... Care e problema? Deci există și doi. Trebuie văzut, adică oamenii ăștia, și asta trebuie să înțeleagă și ascultătorii, că oamenii ne ascultă și nu înțeleg de la ce ne referim. Dom'le, AUR ăștia, ei nu au existat în media. Nu au existat în media, decât așa accidental, din când în când. Ei demonstrează acum că poți să te apropii de pragul parlamentar 5% din voturi în aceste două condiții. Prezență scăzută și votanți fanatici, dau un nucleu dur, și doi, prezență doar în mediul digital. Și targetare, foarte probabil, targetare prin mesaje exact
către electoratul susceptibil să recepteze astfel de mesaje. Adică exact ce s-a întâmplat în 2016 în Brexit. Că și ei au zburat pe sub radar atunci. Știi cât costă? Că de aici trebuie, noi trebuie să punem întrebări și bănuiesc că Tolo, care are echipe de investigație, mai de unde banii? O astfel de operațiune este cifrată la sute de mii de euro. Deci cine? Cât mai e strâns cursul rublă valută forte? Eu acum nu vreau să trec în tot felul de teorii, că nu știu dacă ei sau ăilalți, știi? Adică că avem și noi faliții noștri. Nu știu, dar merita pus întrebare. De unde, prieteni, 1 milion de euro pentru astfel de operațiuni? Au strâns stimații domn parlamentari sau candidați la parlament că asta costă. Ia nici n-aiu. Nu știm de unde să știm. Ne putem întoarce un pic la vârful clasamentului, Vlad. Cătălin Tolontan interpretează cele 30% ale PSD de acum, da, înainte de redistribuire, ca fiind o scădere a Partidului Social Democrat. Tu te raportezi tot la rezultatele din 2016 sau folosești ca reper europarlamentarele de anul trecut? Față de care PSD a crescut? Nu, eu am remarcat doar comparația asta, că PSD a scăzut de la 43%. Ei au obținut 43% din Parlament. Ăla a fost un scor record în 2016, în condițiile unei campanii. Dom'le, e deja viu, adică e deja viu all over again, știi? Acest 30% se pare mult sau puțin pentru PSD, adică, în momentul ăsta? Mi se pare bazinul lor. Asta este bazinul lor. Acolo sunt ei. Acolo s-au învârtit de ani de zile, ei sunt undeva 25, 27, 30, cam acolo. Și pot să obțină mai mult sau mai puțin în funcție de prezența la vot. Și după ce s-au decalat alegerile prezidențiale de cele parlamentare în 2008, de atunci prezența la parlamentare a scăzut foarte mult. Adică, uitați-vă pe cifre, prezența era mult mai mare când era, mă rog, era altă atmosferă. Și de atunci PSD beneficiază, este principalul beneficiar, pentru că este partidul care a luat din 2008 încoace întotdeauna cel mai mare număr de voturi. Ca, în absolut, ca partid. Nu înseamnă că aș fi fost la guvernare de fiecare dată. Și avantajul de redistribuire. Ăsta este un mecanism automat, e matematic aici. Uite, nu mai știu cât au luat în 2016 ca număr absolut de voturi. Este cea mai mică prezență înregistrată la un astfel la scrutinul de parlamentare în ultimii 30 de ani, să spunem și asta, da? Cea mai mică prezență. Da. E adevărat, în circumstanțe complet diferite față de toate celelalte. Știi ce a fost mai jos? Mai jos a fost primul tur de europarlamentare din 2009, care a fost undeva pe la 27%, și referendumul ăsta CPF 21%. M-am referit exclusiv la alegerile parlamentare. Deci de câte ori au votat în ultimele trei decenii românii pentru parlamentare, au votat mai mulți români decât au votat acum. Cătălin, Vlad, ni se alătură acum editorialistul Cristian Tudor Popescu, în direct la Europa FM. Bună seara! Bună seara! Bună seara, doamne Popescu! Estimările exit poll ne-au stârnit aici discuția. Cristian Tudor Popescu, PSD 30%, PNL 29%, USR plus 16%, UDMR 5,7%, probabil Alianța pentru Unirea Românilor 5,2%, PMP și Pro-România 5%. Sub sau deasupra pragului electoral vom mai vedea mâine când încep să apară rezultate. Ce spuneți de cifrele astea? Sunt corectabile aceste cifre în funcție de votul din diaspora. O să vedem. Sunt acolo câteva procente care în general au o direcție precisă, merg spre PNL, merg spre USR și care pot modifica acest rezultat. Dar e destul de clar și de probabil că PSD și PNL sunt apropiate ca rezultat. Și acesta este lucrul cel mai rău care se putea întâmpla. Această diferență mică care va fi fie în favoarea uneia, fie a celuilalt. O să vedem, deocamdată în marja de eroare. Dacă PSD câștigă, dacă obține primul loc,
Acesta este obiectivul principal al PSD-ului. Nu guvernarea în acest moment. Câștigă, asta înseamnă că se poate duce la Cotroceni, domnul Ciolacu poate să bată cu pumnul în masă, să facă o propunere de premier, PSD-ul e pe locul întâi în alegeri, nu va obține această nominalizare de la președintele Iohannis, dar imaginea partidului rămâne sus, rămâne vie, actuala conducere este confirmată și întărită în funcții prin acest rezultat și PSD poate, cu acest capital de imagine, poate să aștepte momentul potrivit pentru a intra la guvernare în perioadele următoare, nu neapărat în această foarte dificilă perioadă de acum. Dacă, iarăși, acum, dacă PSD va veni pe locul al doilea, la o diferență mică de PNL, atunci strategia va fi furt, furt, furt. Deja a fost pregătită de către diverse goarne ale PSD-ului, jurnaliști, pseudo-jurnaliști, așa ziși politicieni, care chiar în aceste zile au tot vorbit despre faptul că alegerile sunt deja fraudate, aranjamente, STS și așa mai departe. Asta vor țipa, o să avem o situație cam ca în America. În ce privește coaliția de guvernare, aici nu aș vrea să fac niciun fel de calcule, pentru că realmente situația este fluidă în acest moment. V-aș mai spune doar un lucru, că în cazul în care PSD nu iese pe locul întâi, ar fi prima dată în 30 de ani, doamnă Iacobescu, când PSD nu câștigă alegerile. Pentru că, dacă ne gândim puțin, în 1990 n-avem ce să discutăm. În 1992, la fel. În 1996, PSD a câștigat alegerile ca partid și convenția a făcut coaliție și a reușit să ajungă la guvernare. În 2000 nu discutăm, a câștigat. În 2004, din nou, PSD a câștigat alegerile parlamentare. A fost, pe partea dreaptă, a fost coaliție care a ajuns la guvernare. Ne amintim Traian Băsescu, soluția imorală. În 2008, PSD a fost practic la egalitate cu PDL, cu care a și făcut coaliție de guvernare. În 2012, USL, din nou PSD-ul la guvernare. 2016, nu mai vorbim. Ar fi acum prima dată în 30 de ani când PSD nu ar câștiga alegerile și nu ar ajunge la guvernare. Excludeți așadar orice alt fel de înțelegere? Vedeți o alianță PNL-USR Plus? Da, evident că dacă va fi, asta va fi alianța. Cine să facă alianță? Și PSD, și PSD în PSD Parlament? PSD cu Pro-România poate să facă alianță dacă va intra acel urmaș al PRM-ului, al partidului ceaușist și al partidului dragnist, adică AUR, atunci va face și cu acela. Ce părere aveți va încerca. Ce părere aveți despre această apariție surprinzătoare care stă în buza intrării în Parlament? Cred că, domnul Stribla, sunteți, vă aud foarte încet. Da. Poate puțin mai tare. Vă întrebam ce părere aveți despre această apariție surprinzătoare care stă la buza intrării în Parlament, AUR. Nu e surprinzătoare, nu, domnul Stribla, nu este surprinzătoare. Este o marcă în gena politică a românilor care n-a dispărut și nu va dispărea. Ea se mută de colo-colo. Înainte de a se coagula în acest AUR, a fost la PSD în ultimii trei ani, în PSD-ul Dragnea, cu anti-europenism, post-ceaușism, târziu naționalism.
anticapitalism și toate celelalte. Înainte de asta a fost în PRM-ul lui Vadim Tudor și înainte de asta a apărut în Partidul Comunist, odată cu Nicolae Ceaușescu, care a întors comunismul pe dos, ducându-l mai degrabă, deci internaționalismul comunist a fost transformat în naționalism de Ceaușescu și ceaușismul a fost mai degrabă un neolegionarism decât comunism în anii 80. De acolo, asta este rădăcina care crește până în acest, se duce până în acest aur din, deci, 2020. Niciun și pericol? Nu va dispărea marca asta, să știți. Niciun pericol? Adică să ne obișnuim? Va fi acolo mereu? Nu va crește mai mult de 5-10% și asta e? Trebuie să... Asta n-am de unde să știu. Am trăit anul 2000 împreună, domnule Striblea, și nu știu ce ați simțit dumneavoastră. Eu mi-am amintesc ce am simțit când am văzut cifrele pentru pentru PRM atunci, după turul întâi în Parlament. Se poate întâmpla oricând. Virusul acesta al extremei, al tentației mâinii forte, al dictaturii, al izolaționismului pe plan extern, să știți că există și nu dispare, nu avem un vaccin pentru el. E acolo și poate fi activat de diverse condiții. Cum vedeți alianța PNL plus USR plus la guvernare, Cristian Tudor Popescu? Cum îi vedeți colaborând? Greu. Depinde foarte mult de care va fi raportul între cele două partide. Adică dacă se menține un raport în care PNL-ul are totuși preeminența, are, eu știu, un scor dublu, să spunem, cum e în clipa de față pe sondajul, mă rog, exit poll-ul respectiv, dacă se menține un astfel de raport, atunci va fi greu, dar va fi posibil. Dacă scade distanța între cele două partide prea mult, s-ar putea să fie imposibil. Pentru că pretențiile USR sunt mari, sunt puțin dispuși la negociere, adică e un pas înainte faptul că nu mai refuză intrarea la guvernare, cum a făcut-o acum un an. Dar nu îi văd foarte... Sunt aroganți. O să vrea foarte mult în acest guvern și se vor ciocni aici dur cu liberalii. Pentru că alegerile acestea au loc într-un context special, l-aș întreba acum pe Cătălin Tolontan dacă vezi posibil o schimbare în felul de a gestiona pandemia, Cătălin, după aceste alegeri. Cred că rezultatul exprimă imaginea unei țări disputate, divizată și cu zonă de fractură care se întind, așa cum spui și tu, dincolo de politică și dincolo de Parlament. Adică au fost și despre pro sau anti-măsuri în pandemie. Ceea ce vedem în societatea românească, pelerinajele, poziția borului, toate aceste povești arată o țară fracturată. Din păcate am ajuns prin Viorel Cataramă și partidul lui, care e un partid, spuneam și mai devreme, este precopernician, pur și simplu. Am ajuns să ne întrebăm câți dintre compatrioții noștri cred că soarele totuși nu se învârte în jurul pământului. Adică, bun, aici distinția nu e atât de echilibrată, ca să zic așa, nu precum am spus și ai întrebat și tu mai devreme, dar acesta este un partid antimască și nu e singurul partid antimască în sensul de anti-impasă de tine. Deci da, suntem o țară divizată și va fi greu în continuare, ca să răspund concret, să se schimbe ceva în strategia legată de pandemie, tocmai pentru că este o opoziție serioasă exprimată și în vot
la măsurile și la restricțiile care au fost luate până acum. Eu mă întreb cum... Și mă uit aici pe rezultate, să zicem că asta se păstrează, deși eu am îndoielile mele și țin să zic că până la urmă cred că PNL va fi câștigătorul acestor alegeri, pentru că o să trebuiască să privim un pic și structura demografică a acestui vot și cred că până la urmă, sau mă rog, când va începe numărătoarea, o să avem o diferență în favoarea PNL-ului. Dar adunând diversele cifre de aici... Ar trebui, Cătălin, iartă-mă, matematic, ar trebui din cele 4% și un pic reprezentate de votul nenumărat în exit poll-uri, neanalizat, ca PNL să ia peste 2. Ori acolo s-ar putea și în diaspora. Sunt foarte curios cum se vor împărți, dacă se vor împărți chiar, să zicem, aproape jumătate, 40-40% între PNL și USR+. Dacă nu, cumva, și acolo vom asista la o surprindere. Înțeleg că USR are mai mult de 50% în diaspora, așa din ce se vede până în momentul ăsta, dar mă refer la guvernare. Guvernarea va fi un exercițiu foarte dificil. Adică, oricum ai da-o, puterea parlamentară a coaliției, alianței, ce va fi ea la guvernare, fie de o parte sau de alta, va fi de 50% plus 1, adică pe acolo. Că așa iese plus minus 4% la oricare partid ai adăuga și orice alianță ar face prin zona asta. Deci vom avea un parlament aproape împărțit în două. Fiecare proiect de lege, fiecare măsură, fiecare lucru de genul ăsta va fi negociat la sânge. Nu știu dacă a mai fost în situația asta. Nu? Nu. Nu aici este problema, Cătălin. Adică Cătălin și Cătălin. Nu o să le fie dificil dacă reușesc împreună, să zicem, să aibă peste 50%, adică PNL și USR Plus, să mai au un partener. UDMR, minoritățile, mai găsesc pe cea noastră. Mai cumpără un parlamentar mai. Problema este dată de faptul că al doilea partener de guvernare va avea foarte probabil un număr mare de parlamentari, o influență parlamentară mare. Adică nu o să fie un parlamentar minor. O să fie cum a fost până acum, știi? PSD care guverna cu ALDE și ALDE erau și ei acolo, adică știau că n-au ce face oricum. Aveau câteva voturi, erau necesare, dar puteau fi dați deoparte oricând sau cumpărați cu totul. Una e să guvernezi cu un PSD care are, cum avea PSD-ul în 2016, 43%, 44%, și alta e când ești 30-20%. Înțelegi? De aici vine dificultatea, pentru că USR-ul și domnul Popescu au avut dreptate. USR-ul nu are exercițiu guvernării, care este un exercițiu dificil, se învață greu. Te dai cu capul de prag și unii, după ce au guvernat odată, nici nu au mai intrat în Parlament, amintiți-vă de PNTCD. O să fie aroganți, asta va fi, aici va fi dificultatea. O să ceară mult și o să fie nemulțumit și o să facă presiuni mari și o să fie greu. Da, domnul Băsescu are exercițiu guvernării și stai să vezi ce va face dumnealui. Dacă intră. Da, dacă intră. E pe muche. Dacă nu intră domnul Băsescu sau nu intră și domnul Ponta, deja se așează altfel lucrurile. PNL va fi o forță parlamentară mare. Nu suficientă și va avea nevoie de cineva. Și ideal, știi cum e, când guvernezi, ideal este să ai tu, să-ți mai trăiască 5% ca să faci majoritate. Să mai iei doi mici, ăia micii, pe care îi mulțumești cu puțin. Alta cred e când ai nevoie de unii care sunt comparabili cu tine. Aici cădem cu toții de acord că majoritatea, indiferent de cum să mai schimbă rezultatele astea, sau că noul guvern va fi unul între PNL și USR, poate PMP, și că domnul Klaus Iohannis nu va da un mandat al cuiva, adică cred că discuția asta se stopează aici, indiferent de ce va zice domnul Ciolacu sau ce va revendica în orele următoare și așa mai departe. Eu sunt convins, deci n-am nicio îndoială că dacă la validarea alegerilor PSD va avea cu un vot mai mult, se va duce cumva la CCR. Cu un vot mai mult decât ce? Un vot mai mult decât PNL. Decât al doilea partid. Da, dar domnii de la PNL și de la USR pot, că și asta e constituțional și cred că a folosit tot Traian Băsescu, cred că pot prezenta o coaliție de guvernare și atunci discuția e închisă. Nu, că nu mai e aceeași curte constituțională. Aici e șpilul.
Am discutat chestiunea asta la Curtea Constituțională acum vreo 12 ani, dacă nu mă înșel, sau 11, cred. Nu am avut discuția asta? Nu e nimic. Curtea Constituțională s-a contrazis pe decizii luate, cum să spun, la intervale mult mai scurte. Aici, ce o să vină domnul Dorneanu și o să dea el mandatul domnului Ciolacu și o să zică, uite, nu cred însă că domnul Ciolacu se va duce la Curtea Constituțională, nu cred că domnul Ciolacu vrea să guverneze mâine în pandemie. Posibil. Deci, cred că vom avea un guvern Orban. Ce număr e domnul Orban aici? Numărul 2, 3, nu mai știu cum se numește. Nu, mai mult. A căzut odată, deci cred că ar fi Orban, da, nu știu, 3, 4. 3, cred că 3, 4, ceva de genul ăsta. Da. Deci, măcar asta ne-am lămurit și o să vedem împărțirea funcțiilor între PNL și USR în perioada următoare. Deja liderii politici au vorbit în timp ce noi analizam cifrele și în timp ce Vladimir Ionaș de la Avangard ne explica relevanța cifrelor din acest exit poll. Haideți să vedem mai întâi ce a avut de spus liderul PSD, Marcel Ciolacu, în această seară, imediat după ce au fost publicate estimările din acest exit poll. Românii au arătat că este nevoie de o schimbare, este nevoie de un guvern capabil, care are soluții, care știe să rezolve adevăratele provocări ale românilor. În acest moment, Partidul Social-Democrat are un avantaj în exit poll-uri, chiar dacă ponderăm cu voturile venite din diaspora. Cu cine veți negocia, mulțumim având mult, în vedere aceste mulțumim, rezultate? Mulțumim mult! Așteptăm rezultatele oficiale, să vedem cine intră și cine nu intră în Parlament. Da, la această întrebare pusă de un jurnalist prezent acolo, cu cine veți negocia, Marcel Ciolacu a refuzat să răspundă, dar indirect a răspuns Dacian Cioloș, în altă parte evident, dar exact în același moment. E clar că românii nu au dat un mandat clar niciunui partid să formeze singur guvernul, deci vom avea de-a face cu un guvern de coaliție. USR Plus este pregătită să-și asume guvernarea, avem un program de guvernare, avem 40 de angajamente care vor fi cartea noastră de căpătâi pentru orice negociere de construirea unei majorități. Deci pentru acest deziderat, USR Plus este pregătit să poarte discuții cu acele partide politice care vor o guvernare onestă și competentă. USR Plus nu intenționează să negocieze cu PSD. USR Plus nu intenționează să negocieze cu PSD, putem face o majoritate, dar fără Partidul Social-Democrat, a spus Dacian Cioloș. Ceva mai devreme, Dan Barna, celălalt lider al Alianței USR Plus, declarând același lucru. Și haideți să-l auzim și pe Ludovic Orban, liderul PNL. Vă reamintesc, PNL pe locul 2 potrivit acestui exit poll, la un punct procentual de PSD. Luând în considerare marja de eroare și mai ales toate evaluările pe care le-am făcut, Partidul Național Liberal consideră că este câștigătorul acestor alegeri. Atât câștigătorul moral, cât și câștigătorul la finalizarea procesului de numărare a voturilor. Respect pe toți aceia care au decis să participe la vot în condiții de pandemie și ca atare le mulțumesc. Liderul PNL, premierul Ludovic Orban, declarând că PNL este câștigătorul moral al acestor alegeri. Am auzit pe președinții PSD, USR Plus și PNL. Haideți să ne uităm puțin la finalul acestei ierarhii politice. Victor Ponta a fost prim-ministru lider pro-România, partidul său potrivit exit poll este exact pe pragul electoral, creditat cu 5% din intențiile de vot. Prin urmare, haideți să vedem ce a avut de spus fostul prim-ministru despre probabilitatea de a intra sau nu în Parlament. Prezența foarte mică, cred că e un mare semn de întrebare pentru toți cei care am candidat. Practic acum soarta pro-România e în mâna celor 18.500 de colegi care sunt în secțiile de vot. Mi-aș dori ca numărătoarea să fie corectă, să fie transparentă, pentru că în condiții de prezență atât de scăzută, dacă avem și deja obișnuitele probleme la numărătoare, legitimitatea viitorului Parlament și a viitorului Guvern va fi un uriaș semn de întrebare într-o perioadă de criză. Cred că nimeni nu are interesul să se întâmple ceva ilegal.
și l-am auzit și pe Victor Ponta. Vlad Petreanu, da. E mai clar acum că i-am auzit pe toți pe rând cam ce ar urma să fie? Da. Eu am înțeles că la fiecare partid se fac apeluri să stea cu toții cu ochii pe voturi, să nu se fure. Deci asta este cuvântul de ordine. Toți sunt ochii pe butelie, să nu fure care cumva îli lanții voturile. Ceea ce spune ceva și despre sistemul nostru politic. În rest, astea sunt declarații formale, multe dintre ei. Cred că cea mai formală dintre toate, dacă există termen de comparație pentru asta, venind de la domnul Ciolacu, dar, rog, atâta se poate, o să vedem. Important e să vedem rezultatul final. Sunt acolo. Câteva... Se joacă și... Da. Se joacă, asta, tocmai asta e ideea, că se joacă. Și de asta nu cred eu că s-a aruncat domnul Ciolacu, pentru că în continuare eu nu cred că domnul Ciolacu rămâne la 30%. De asta nici nu s-a aruncat el foarte tare. Nu rămâne, în ce sens nu rămâne? Coboară. Cătălin Tolontan, ce zici despre... De dragul opoziției cu opoziției, serios, de dragul opoziției și mi se pare că și de dragul mie declarația serii mi se pare a premierului, care a declarat că ei sunt câștigători morali. A fi câștigător moral înseamnă a ieși din clasamentul normal. Adică, ok, voi ați votat ce ați votat, dar noi am câștigat chiar dacă n-am câștigat. Voi ați votat pe foi, dar noi suntem undeva mult mai sus în discuția asta într-un plan etic și am hotărât că am câștigat. Bine. Și ne face bine la moral. Exact. Bun, acum, realmente, aș vrea să ne întoarcem puțin la întrebarea pe care ți-am adresat-o mai devreme, Cătălin. Vezi PNL-ul acționând altfel, pentru că până la urmă PNL-ul este în continuare la guvernare și o să fie până când se vor finaliza negocierile și toate datonările și toate cântărelile legate de un nou guvern, noi în acest timp conviețuind cu pandemia. Vezi PNL-ul fiind nițeluș mai ferm, mai profesionist de mâine încolo? Nu. Și de aici va fi și problema legată de coaliția potențială cu USR-ul. Pentru că da, am ascultat ce a spus mai devreme și Cristian Popescu și Vlad Petreanu, este adevărat că USR-ul nu are experiență. Dar când i-au votat, câți au votat dintre români, știau că n-au experiență. Știau că nu sunt perfect și nu numai că știau că sunt arțăgoși. Le plac pentru că sunt arțăgoși. Le plac pentru că nu acceptă, cum s-a spus și în seara asta aici la Europa FM, orice. Deci mandatul USR-ului este un mandat de a fi atât de fermi și atât de duri și de a încerca să schimbe sistemul uneori într-un mod aproape non-politic, ceea ce este evident o utopie, încât ei n-au cum să iasă din acest mandat, că își pierd publicul. Și aici, într-adevăr, este o mare problemă. Pentru că, da, haideți să ne uităm. E foarte interesant, apropo de pandemie. Ce se va întâmpla cu votul din București? Nu știm nimic despre el deocamdată, da? Pentru că Nicușor Dan va avea o măsură bună a ceea ce s-a întâmplat, a felului în care s-a văzut mesajul lui, votați PNL, că dacă cumva USR-ul câștigă Bucureștiul, atunci, inclusiv pentru primar, e un semnal că el trebuie să schimbe ceva în atitudinea lui față de pandemie, în primul rând. Nu-i mai poți lăsa tot pe directorul de spital numit de Gabriela Firea, pe șeful de la SSMB numit de Gabriela Firea în continuare, să te faci că nu se poate schimba nimic, că totuși au trecut niște luni de la anterioarele alegeri. Și faptul că tu n-ai schimbat nimic și ai spus oamenilor mergeți pe mâna PNL-ului și dacă oamenii n-au mers pe mâna ta, asta înseamnă că tu trebuie să schimbi ceva în politica de sănătate, pentru că asta ne arde pe toți acum, ca să-ți răspund concret. Deci PNL-ul e obligat, asimilând sau nu USR-ul în orașe, pe plan național în guvern, să acționeze și în favoarea acestui mandat pe care aliatul său, cum spunea foarte bine Vlad, prea puternic, mult mai puternic decât și-al dori ei, să-și bată mandatul oferit de oameni îndeplinit. Mai e o chestiune. Eu cred că ar trebui să judecăm și din urmă cu câteva luni și să vedem că PNL-ul și-a pierdut marele momentum. Uitați că acest partid a avut la un moment dat cote de încredere de 40% sau intenții de vot și așa mai departe, lucruri pe care le-am tot comunicat și pas cu pas, pe fondul pandemiei, în mod evident, a guvernării care n-a fost perfectă, dar și pe fondul a numeroase greșeli, PNL a pierdut foarte mult. Și nu știu în ce măsură astăzi
el mai poate fi considerat câștigător moral, că nu prea mai e câștigător moral. Dimpotrivă, a fost partidul care l-a avut pe domnul Iohannis în frunte, președintele țării a făcut campanie electorală pentru PNL fără îndoială și uită-l acum în situația în care va înșgheba un guvern destul de cu greu și cu un sprijin parlamentar la limită. Cred că și de aici încolo ar trebui să privim așa. Păi da, PNL-ul niciodată când a fost la guvernare nu a fost, adică n-a avut forța PSD. Domnul Popescu a remarcat foarte bine, PSD-ul a câștigat, practic, a luat cel mai mare număr de voturi de fiecare dată. Iar, adică, era evident că va trebui să meargă într-o coaliție. Și cota de popularitate de acum un an, da, da, ăsta a fost, cum să zic, gambitul PSD. Adică exact ce au făcut în 2016 când au lăsat guvernarea la tehnocrați, cum ar veni, la fel. Au făcut și acum, am vorbit de nenumărate ori la radio despre asta. Adică PSD-ul s-a retras de la guvernare, dar ei nu s-au retras de la putere, pentru că au continuat să controleze Parlamentul. Și PNL-ul a avut o guvernare minoritară foarte dificilă, era evident că o să erodeze. Au și făcut nenumărate greșeli, au și guvernat prost. Nu știu cine a întrebat, Alice, că dacă acum PNL-ul o să gestioneze mai bine povestea cu pandemia. Păi au comunicat foarte prost încă de la început, adică din martie încoace au această problemă, nu reușesc să se hotărască ce linie să adopte, linia specialiștilor sau linia politicienilor. Au ajuns să contrazică, Iohannis spunea ceva la Cotroceni, după aia venea Vela și spunea altceva. Au luat o decizie în privința pelerinajelor, după care schimbau decizia. Pentru că le-a fost întotdeauna și teamă, sunt centrii de putere acolo, să ne hotărâți, nu știu cum să facă. Orice pandemie este este o provocare de comunicare publică. În primul rând, asta e, că trebuie să determini societatea cumva să urmeze niște reguli pe care nu vrea să le urmeze, că nu vrem să ne izolăm, nu e în firea noastră. Și trebuie să convingi oamenii și pentru asta este un efort de comunicare. Ori se vede cum a mers prost. Haideți să ne uităm puțin la procentele pe care exit poll-ul le dă USR Plus. 16%. În opinia voastră, Vlad, Cătălin, da, arată că alianța e pe plus sau pe minus? Cu 16%. Sunt mai bine ca în urmă cu 4 ani, evident, când era un partid foarte nou, dar cred că sunt sub așteptări și va trebui să vedem demograficele lor. Neapărat trebuie să vedem demograficele, pentru că ei se laudă că au un public tânăr, să vedem votanții, m-am uitat pe distribuția pe categorii de vârstă, votanții până în 45 de ani, dacă nu mă înșel, au fost subreprezentați. Mă refer ca cotă din populație, adică au venit mai puțin decât este media în populație, în timp ce cei peste 45 de ani au fost suprareprezentați. Asta se întâmplă în general la alegeri, dar trebuie să vedem cum. Dacă nu ai o motivație puternică. Da, ai spune aici ceva. Voiam să spun asta de la început. Uite care e problema și asta apropo și de aur. Slavă cerului că până acum, deocamdată, partidele astea extremiste, neolegionaroide și așa mai departe, de extremă dreaptă, isterice, nu au prins în România. Au avut totdeauna o anumită cotă de popularitate, dar nu le-a fost niciodată suficient cât să devină cu adevărat influente sau cu adevărat să determine lucruri. Dar prezența din seara asta, care este de 30%, ce s-o mai e, 31%, asta înseamnă, e o criză teribilă, da? E o decuplare, de fapt, a clasei politice sau a societății de clasa politică și chestia e că știm cu toții, da? În orice criză este și o oportunitate. E, cine va apuca oportunitatea asta? Aici e marea problemă. Sunt foarte mulți oameni care sunt atât de dezamăgiți sau vorba lui Cătălin, nu consideră vital sau urgent să se ducă să facă acest exercițiu fundamental pentru funcționarea unei democrații și anume să voteze. Mai ales după februarie 2017, nu Vlad? Adică după ce ai avut experiența ordonanței 13, să te epuizezi într-un scrutin europarlamentar și să nu te duci până la capăt cu ștampila. Da, deci 70% asta e o oportunitate uriașă, dar mi-e groază de cine ar putea să-i mobilizeze pe acești oameni, știi? Asta e problema. Pentru că deocamdată, prelungind ceea ce a spus Vlad, n-a reușit nimeni să-i mobilizeze și dacă ne uităm la întrebarea ta, Alice, pe cifre, pentru USR, nu e o victorie pentru că ei au câștigat undeva
până în 400.000 de voturi. În plus, în plus, nu vorbesc în procente, ci în voturi acum. 400.000 cu 400.000 de voturi în plus față de cât ai avut acum 4 ani, nu schimbi o țară. Pentru că dacă ne uităm, aproape 300.000 de voturi a luat AUR. De asta spun că este o societate foarte divizată și cumva extrem de echilibrată în această divizare. Suntem încleștați cumva unii în gâtul celorlalți, progresiștii cu tradiționaliștii, pro-mască, anti-mască și așa mai departe. Deci cât a câștigat, aproape cât a câștigat USR-ul, sigur v-a mai luat din străinătate, nu? Dar vorbesc despre, doar despre teritoriul României acum, da? Aproape cât a câștigat între granițele României USR-ul, a câștigat, iată, total neașteptat, probabil AUR. Deci un partid complet împotriva principiilor pe care le vehiculează USR-ul. Nu s-a creat ecartul pentru a și moderniza România și în niciun caz, să mai spunem și asta, în niciun caz nu se arată premizele pentru acea modificare constituțională, acea solidă majoritate cu care președintele României să facă ceea ce a anunțat că dorește să facă. Nu văd cum. Pur și simplu pentru că oamenii au spus nu ni se pare relevant acum să schimbăm Constituția, să facem lucrurile astea prin felul în care s-au prezentat. Dar nici n-a fost o temă. Nu s-a pus problema așa. Temă, se recunoaște. N-a fost o temă. N-a fost o temă. Nu sunt de acord cu voi, sunt în dezacord aici, cordial, dar sunt în dezacord. Președintele Iohannis a vorbit de câteva ori despre această posibilitate de a schimba, de a moderniza România cu acest parlament. Nu. Că n-a spus că schimbă Constituția de multe ori, dar a spus-o de câteva ori, dar a spus tot timpul că vrea să modernizeze România cu marile sisteme, cu modificările structurale, tot timpul a vorbit despre asta, ori n-are forța în momentul ăsta în parlamentul acesta, în această structură pentru a face lucrurile pe care le-a anunțat. Concluzia să fie că mai pierdem 4 ani de acum înainte cu un parlament care, sigur, n-are forță majoritară, dar poate că asupra unor proiecte comune se găsesc căi de dialog, nu? Adică ce șansă mai bună să ai de a face cu o dezbatere constituțională echilibrată ai decât în acest moment, cu 3 partide în Parlament. Adică, adică nu putem să facem o dezbatere constituțională cu un partid autoritarian cu 70%. Cred că e mai bine. Foarte bine spus. Foarte corect. Adică eu nu cred că ar trebui modificată Constituția fără acordul tuturor, cum să spun, reprezentanților poporului, indiferent dacă ei sunt mai de stânga, mai de dreapta, mai PSD, mai PNL, mai USR. Adică dacă e de modificat Constituția, atunci dar ar trebui să spună și PSD-ul ce are de spus și PNL-ul și USR-ul, în mod evident. Corect, adică votanților, de fapt, adică cetățenii care au trimis în Parlament pe toți. De acord, atunci ar trebui să vedem, Constituția este numitorul nostru comun, e bunul nostru public, da? Un numitor comun. Și atunci ar fi, da, e foarte interesant ce a spus Cătălin mai devreme. Haideți să vedem ce ne unește pe toți în parlamentul acesta. Că cu asta putem are face marea modernizare. Domnul Iohannis, are capacitatea domnul președinte Iohannis să facă asta? Nu știu. Adică să-i aducă la aceeași masă? Cred că nu știu dacă mai e de capacitate. Un astfel de proiect. În ultimii 15-20 de ani, politica noastră a fost legată de falii. Adică s-au construit falii, nu numai la noi. Asta, așa au devenit noile democrații. S-au construit falii pe care fiecare partid le-a exploatat. Ia ca noi în pandemie suntem în fața unei situații în care cineva ar trebui să-i aducă la un loc, alegerile s-au terminat și să discute câteva teme care sunt esențiale și asupra cărora cred că toți am căzut de acord că sunt niște mari probleme. Alea, sănătate, adică moarte, sănătate egal moarte, în momentul România, ăsta, da. În România, da, după care ai educație și după care ai purcoiul acela de bani europeni pe care trebuie să-l cheltuim de o manieră, nu știu, care să ne schimbe viețile tuturor. Dacă asupra acestor 3 teme domnul președinte nu-i poate aduce la masă pe toți flăcăii ăștia, atunci, scuzați-mă, nu plec foarte optimist în nou ciclu electoral. Întrebare de final, cu răspuns închis, vă rog. S-a schimbat ceva sau nu cu aceste alegeri? Vlad?
O să vedem ce o să se schimbe. Eu sper că s-a schimbat în principiu. Dacă PSD trece în opoziție, sper să se schimbe. Până acum, guvernarea asta a PNL, chiar și minoritară, a arătat că nu... Liberalii nu sunt dispuși să schimbe prea multe. Adică au avut cam aceleași melicuri și am văzut cu toții. O să vedem ce face USR-ul. Mai am un singur mic comentariu de făcut. Mâine o să vedem niște hărți de-astea colorate în roșu, în galben, în albastru. Ia uite, sudul e roșu, o să fie din nou, apropo de falii, știi? Sudul e roșu, Transilvania e galben. Le spun ascultătorilor, vă rog să încercați, trebuie să ponderați ce vedeți acolo, pentru că județele de data asta, având populații diferite ca mărime, dau și numeri diferite de parlamentari. Adică când o să vedeți Mehedințiu de o anumită culoare, să știți, ăla dă 6 parlamentari, Bucureștiul dă 44 de parlamentari. E important să ponderați așa. Vlad, mulțumesc, te auzim. Să când vedeți culori. Te auzim mâine dimineață în direct, de la 7, în Deșteptarea. Mulțumim mult. Da. Și pe domnul Striblea. La 7:30 mai vorbim, poate avem rezultate parțiale, cred, până atunci. Această declarație de la AUR, dacă vreți să aveți temă, spune domnul George Simion, nu suntem extremiști, dar suntem radicali. Da, mulțumesc tare mult. Cătălin Tolontan, zici că s-a schimbat sau nu ceva prin aceste alegeri? Bună întrebare, dar mă gândesc de 3 minute de când am auzit-o și n-am un răspuns inteligent, Alice. Cred că avem atunci materializarea politică a încleștării care există în România în acest moment. Mulțumesc. Și faptul că au intrat în Parlament sau pot intra în Parlament cei de la AUR e cu atât mai clar. Mulțumesc tare mult amândurora pentru participare în direct la această ediție specială Europa FM. Cătălin Tolontan, jurnalist Libertate, Vlad Petreanu, jurnalist Europa FM. Cătălin Striblea, haide să reamintim cifrele, le ai la îndemână? Da. Da, le-am învățat pe de rost. 30,2... PSD 30,5, PNL 29,1, USR Plus 16,1, UDMR 5,7, Alianța pentru Uniunea Românilor, AUR, pe scurt, 5,2%. La limită, potrivit Exit Poll, curs Avangard, PMP, Partidul Mișcarea Populară, 5%, Pro-România, Partidul lui Victor Ponta, 5%, să vedem dacă intră sau nu în Parlament. Foarte mare atenție la un număr destul de mare de alegători în străinătate. Acest exit poll nu ia în calcul voturile românilor din diaspora. Curs Avangard nu au avut operatori și în secțiile de votare din străinătate. Prin urmare, acestea sunt elemente foarte importante, așa cum explicau Vlad Petreanu și Cătălin Tolontan, de aflat de-a lungul zilei de mâine. Din străinătate o să vină majoritatea voturilor către USR și o parte semnificativă către partidul numit AUR. Și chiar acum știrile la Europa FM, prezentate de Iulia Verbancu. Noi vă mulțumim pentru atenție. O seară bună! Ediție specială cu Alicia Cupescu și Cătălin Striblea la Europa FM.